Trăim într-o epocă a aroganței tehnologice. Privim în jur și vedem miracole digitale. Inteligența artificială care scrie poezii, ecrane care se pliază, rețele care conectează minți de pe continente diferite într-o fracțiune de secundă. Ne spunem nouă înșine că am ajuns la apogeul cunoașterii, că am cucerit materia. Dar aceasta este o iluzie. Dacă dai la o parte stratul digital, dacă privești dincolo de ecrane, vei vedea că lumea fizică, lumea reală, a rămas blocată în timp. Uită-te la mașina ta. Încă folosește pistoane, o invenție de la 1800. Uită-te la centralele electrice. Încă fierbem apă pentru a învârti o turbină, exact ca pe vremea locomotivelor cu abur. Doar că acum fierbem apă cu atomi, nu cu cărbune. Dar principiul e același. Căldură brută transformată în mișcare. Uită-te la rachetele cu care vrem să colonizăm Marte. Sunt în esență artificii controlate. Ardem combustibil chimic și ne rugăm ca explozia să nu ne omoare. În ultimii 80 de ani am devenit zei în lumea biților, dar am rămas oameni ai peșterilor în lumea atomilor. Fizica fundamentală, știința care ne spune ce este spațiul, ce este timpul și cum să ne mișcăm printre stele, pare să fi intrat într-o comă profundă după anii 1940. Manualele noastre de școală se opresc la Einstein și Bohr. Întrebarea care ne bântuie nu este de ce nu am mai descoperit nimic. Întrebarea reală, cea de care ne temem, este dacă am descoperit totul, dar nu ni s-a spus. Să ne întoarcem în 1927. Conferința Solvay. Cei mai mari fizicieni din istorie sunt într-o singură cameră. Într-o perioadă de doar 30 de ani, acești oameni au rescris realitatea, au spart atomul, au curbat spațiul, au descoperit cuantica. Cunoașterea exploda. Totul era public, totul era pentru umanitate. Și apoi a venit anul 1945. Explozia de la Trinity, New Mexico, nu a spart doar atomul, a spart fizica în două. În acel moment, guvernele lumii au realizat un adevăr terifiant. Fizica nu mai era doar filozofie naturală. Fizica devenise putere absolută. Dintr-o dată, ecuațiile au devenit secrete de stat. Laboratoarele universitare, odată deschise, și-au pus gratii la ferestre. Cei mai străluciți studenți au fost recrutați nu pentru a publica în reviste științifice, ci pentru a dispărea în programe cu acces special. Așa a apărut marea divergență. Pe de o parte, avem fizica publică, cea pe care o învățăm la facultate, o fizică care ne spune că viteza luminii e limita, că gravitația nu poate fi ecranată și că spațiul e gol. De cealaltă parte, există o fizică a umbrelor, o știință care a avut la dispoziție bugete nelimitate și 80 de ani de liniște totală. Credeți că în acești 80 de ani, în spatele ușilor închise, ei au stat degeaba sau au continuat de unde s-a oprit Einstein? Să vorbim despre gravitație. Ni se spune că este o forță slabă, că ai nevoie de o planetă întreagă pentru a te ține lipit de sol. Ni se spune că singurul mod de a o învinge este forța brută,
propulsia chimică. Dar în anii 50 au existat indicii că ne înșelăm. Thomas Townsend Brown, un nume pe care istoria l-a șters discret. El a descoperit o conexiune bizară între electricitate și greutate. Când încărca condensatori cu tensiuni uriașe, aceștia nu stăteau pe loc. Începeau să se miște. Fără elice, fără jet. S-a numit efectul Biefeld-Brown. Oficial a fost catalogat drept vânt ionic și abandonat. Dar documentele vremii arată interesul masiv al corporațiilor aeronautice. De ce? Pentru că ecuațiile lui Maxwell și relativitatea generală au un punct comun. Electromagnetismul și gravitația sunt probabil două fețe ale aceleiași monede. Dacă poți manipula câmpul electric cu suficientă precizie, poți, teoretic, să anulezi masa. Imaginează-ți o navă care nu luptă cu gravitația, ci o face irelevantă. O navă care nu are nevoie de aripi, pentru că nu plutește pe aer, ci pe câmpul electromagnetic al planetei. Dacă această tehnologie a fost perfecționată în anii 70, atunci tot ce vedem azi pe cer, toate acele triunghiuri negre silențioase, nu sunt vizitatori de pe alte planete. Suntem noi, folosind fizica pe care am ascuns-o de noi înșine. Dar o astfel de navă ar avea nevoie de o sursă de energie colosală. Bateriile nu ar fi suficiente. Aici intrăm în cel mai adânc secret al fizicii cuantice, vidul. Uită-te la spațiul gol din fața ta. Pare gol, nu? Fizica cuantică ne spune că te înșeli. La scară microscopică, vidul este un ocean furios de energie. Particule virtuale apar și dispar miliarde de ori pe secundă. Există o presiune, o vibrație fundamentală a țesăturii realității. Se numește energia punctului zero. Savanții calculează că într-o ceașcă de cafea, volumul de spațiu gol conține suficientă energie potențială pentru a evapora toate oceanele Pământului. Gândește-te la implicații. Dacă cineva a descoperit cum să atingă acest izvor, cum să extragă chiar și o fracțiune infimă din această energie, ar însemna sfârșitul petrolului, sfârșitul cărbunelui, sfârșitul rețelelor electrice, sfârșitul economiei așa cum o știm. Energia ar deveni gratuită, infinită și disponibilă oriunde. O astfel de descoperire nu este doar o revoluție științifică, este un pericol existențial pentru structura puterii globale. S-ar putea ca motivul pentru care nu avem această tehnologie să nu fie imposibilitatea ei, ci faptul că este prea posibilă. Și acum să privim dovezile, nu povești, ci date radar. Incidentul Nimitz, 2004. Marina americană întâlnește obiecte care sfidează fizica cunoscută. Obiecte care coboară de la 24.000 de metri la nivelul mării în mai puțin de o secundă, fără boom sonic, fără aripi, fără sursă vizibilă de propulsie.
Orice pilot uman din interior ar fi fost transformat în lichid de forța G. Și totuși, obiectul se mișcă inteligent. Fizicienii care au analizat datele spun un singur lucru: aceste obiecte nu se mișcă prin spațiu, ele manipulează spațiul, ele creează o bulă în jurul lor. În interiorul bulei, timpul și spațiul sunt normale, dar bula însăși alunecă prin realitate, fără frecare, fără inerție. Dacă acestea sunt mașinării umane, atunci fizica din manualele noastre este incompletă cu intenție. Cineva a rezolvat problema gravitației cuantice cu 10 de ani în urmă și a uitat să ne spună și nouă. Poate că nu suntem victimele unei conspirații malițioase. Poate că e vorba de protecție. Imaginați-vă că suntem niște copii care au găsit pistolul tatălui. Fizica anilor 40 ne-a dat bomba atomică și aproape am distrus lumea. Ce-am face dacă am avea acces la energia punctului zero sau la manipularea gravitațională? Am construi nave spațiale sau am construi arme capabile să distrugă sisteme solare? Este posibil ca omenirea să fi fost pusă într-o carantină tehnologică. Ni s-a lăsat internetul, ni s-au lăsat telefoanele ca să ne ținem ocupați. Dar cheile de la adevărata putere a Universului au fost ascunse pe raftul de sus în întuneric. Dar secretele nu pot fi ținute la infinit. Realitatea are prostul obicei de a ieși la suprafață. Poate că a venit timpul să nu mai privim în jos, spre ecanele noastre, ci să privim din nou în sus. Să cerem înapoi fizica care ne-a fost furată. Să ne imaginăm ce ar fi posibil dacă am ști adevărul.